pa România, pa, pa, oameni buni, eu am plecat. Sunt aici în parcare cu două mașini, băieții care mă duc în Olanda. Prima prostie pe care am făcut-o este că mi-am uitat contractele acasă, contractul de muncă și pe Austria și la vamă o să-mi ceară contractul. Acum ne-am oprit să se ducă băieții pe la baie și cam asta este. O să mai filmez de pe drum câte una alta, mașinile sunt super mișto. Ne vedem peste, adică ne vedem. Ne vedem când ajung în Olanda și după aceea peste 3 luni când începem, adică rămân definitiv în România. A3. Tocmai ce am ajuns în Austria, am luat o pauză de masă. E ieftină dieselul pe autostradă în Austria față de Olanda. Mamă, dar e și frig aici. Eu iar sunt în pantalon scurt. Mașina, NT41, râbitul. Super de treabă, chiar recomand. Foarte mișto transportul. Nu am mai fost de mult, dar față de cum erau altele, recomand, băieți, de nota 10. Ok, mai avem de pedalat până în Olanda. Aici e un pic. Uite ce fain a luat-o. Home sweet home. În sfârșit am ajuns acasă. Numai să nu vă speriați că e dezordine. Aici am o ușă ce trebuie schimbată asta. Să nu vă speriați că e dezordine, pentru că atunci când am plecat nu am mai apucat să fac deloc curățenie. Ce bine e! Hai, oameni, am crezut că nebunesc, că mor. Hai că e bine. Am dat drumul la calorifer să se facă un pic căldură și încă am mizerie pe aici, dar o să mă pun imediat să fac curățenie, pentru că atunci când a venit băiatul care m-a ajutat cu transportul, m-am grăbit, a fost un pic nașpa, nu am avut timp de nimic, doar de încărcat totul și na, mi-a luat ceva timp. Dar bine că am ajuns, mi era dor de scaunelul meu, mai țineți minte scaunelul când l-am rupt și l-am refăcut. Între timp ce editez videoclipul, am uitat să prezint cartea de vizită în cazul în care vreți să vă duceți prin Austria, Germania, Belgia sau să veniți în Olanda sau să trimiteți animale, de toate, tot ce vreți voi. Uitați aici cartea de vizită, aveți numerele de telefon acolo.
Și eu recomand, mi-a plăcut, a fost super mișto drumul, doar că, na, obositor pentru mine, nu sunt obișnuit sau nu am fost obișnuit să stau în mașini din astea așa mari, mai ales pe undeva prin spate. Bine, băieții m-au lăsat să stau în față, a fost super de treabă. A fost obositor maxim, pentru că eu eram obișnuit să zbor, de obicei zburam cu mașina până în România, dar asta este situația, trebuie să ne confruntăm cu orice problemă și să ne conformăm la orice. Așa că, dacă aveți de trimis colete, animale sau vreți să mergeți pe undeva, uitați aici, cartea de vizită, nu m-au plătit, băieții nici nu știu, cred că fac YouTube sau din astea, dar totuși merită să le faci o reclamă frumușică, pentru că a fost de nota 10, plus confortul din mașină, na, n-am ce să vă zic. Ok, oameni buni, rămâne să ne auzim live, o să facem live în fiecare seară. Nu uitați să dați și voi un like dacă v-a plăcut, dacă v-ați cumpărat o mașină sau vreți să vă cumpărați o mașină, aveți 3 linkuri în descriere cu reducere de 15% pentru fiecare raport cumpărat. Și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați pe butonul de subscribe, bineînțeles, și pe clopoțel pentru a primi mai multe notificări. Rămâne să ne auzim într-un live și într-un alt episod. Până data viitoare, v-am pupat, bye bye!